Și știu că era mama și sora lui, nu știu dacă era cea mai mare sau una dintre surorile lui. Mama a izbucnit în plâns și în momentul în care mi s-a spus că tati nu mai e, a fost ca o confirmare pentru mine. Pentru că simțeam asta. L-ai văzut vreodată pe tatăl tău după accident? Doar la capelă. Nu am putut să merg la mormântare. Te-ai dus să-l vezi pentru câteva minute și ai plecat. Ai fost luată de acolo pentru că durerea era prea mare. Da. Ai fost vreodată la psiholog în urma acestei tragedii? Da. Am avut ședințe de hipnoză pentru a face să dispară acest vis din capul meu, pentru că începusem să l-am peripit.